Dacă în copilăria ta ți-a fost constant inoculată senzația de nu am destul, de mediul în care ai trăit, de părinți, de societate, nu contează, da? Nu am destul. Vei avea două tendințe din punct de vedere financiar, da? Dacă n-ai avut de ajuns, vei avea două tendințe. Fie devii top performer și muncești extrem, enorm muncești ca să ai și să nu mai ai vreodată senzația de n-am destul, în paranteză, să nu mă audă ăștia top performerii, în timp ce în interiorul tău tu simți mereu că n-ai destul. Indiferent cât câștigi, indiferent cât ai, indiferent cât atingi, indiferent ce titlu ai, indiferent câți bani ai în cont, constant în interiorul tău, dacă ai această senzație de nu am destul din copilărie, va fi senzația că încă un pic, hai să mai trag un pic, hai să mai aduc un pic, hai că încă 1.000.000. Sună cunoscut? Nu pentru voi, pentru vecinii voștri. Da? Deci aveți prieteni care sunt acolo, care cumva, oricât ar munci și oricât ar trage, oricâte titluri ar avea pe pereți, parcă niciodată nu-i fericit, nu. Știi de ce? Pentru că familiarul lui din subconștientul lui spune, prietene, poți să muncești cât vrei tu, poți să ai cât vrei tu, poți să tragi cât vrei tu, nu va fi niciodată suficient.